Primul verset din primul capitol. Era pe vremea lui Ahasveros, al acelui Ahasveros, care domnea de la India până în Etiopia, peste 127 de ținuturi. Expresia al acelui Ahasveros ne arată faptul că scriitorul cărții pare să fi cunoscut mai mulți cârmuitori cu numele Ahasveros. Și spuneam că ar putea să nu fie numele, ci un titlu. Ezra, un scriitor al Bibliei, a menționat pe unul în capitolul 4 cu versetul 6, Daniel menționează pe un alt Ahasveros. Dacă le-ar cunoaște lucrările, ar ști neapărat despre acestea două. Sau poate că știa de ei în mod independent. Ahasveros, din narațiunea lui, este diferit de oricare dintre cei de dinainte și el, scriitorul Esterei, procedează în felul acesta să-l deosebească. În primul rând, Ahasveros al lui Daniel, din Daniel 9 cu versetul 1, în anul dintâi al lui Dariu, fiul lui Ahasveros, din neamul Mezilor, care ajunsese împărat peste împărăția Haldeilor, deci nu este acesta, și cel de-al doilea descoperit în cartea Ezra, este cel pentru care au mituit cu preț de argint pe sfetnici să-i zădărnicească lucrarea. Ahasveros acesta domnea de la India până în Etiopia. Narațiunea îl prezintă pe acest Ahasveros și face o descriere ca fiind un despot oriental cu o autoritate nelimitată, necontrolată de altcineva. Pe cine voia l-a ucis, pe cine voia a ținut în viață. Oamenii, orașele, popoarele, toți stăteau la mila capriciului acestui rege. Puterea lui, pentru bine sau pentru rău, era imensă. Ceea ce citim însă în cartea Estera despre Ahasveros este în deacord cu ceea ce este descris de către istorici cu privire la Xerxe, omul care a condus 2 milioane de soldați împotriva grecilor. Oamenii aceștia care au biciuit mările, au ucis inginerii podului său pentru că munca lor a fost distrusă de o furtună. Omul acesta, Ahasveros, și-a insultat regina pentru modestia ei, a destituit-o și a fost gata să aducă masacru asupra unui popor pentru a satisface favoritul său, pe Haman. Chiar și o astfel de putere a fost controlată și stăpânită însă de înțeleapta providență a lui Dumnezeu. Domnul domnește și inimile împăraților sunt în mâna lui. Monarhul persan nu a fost în totalitate instrumentul celor răi, pentru că Dumnezeu a transformat în nimic sfaturile dușmanilor săi. Autoritatea civilă își are originea în numirea divină. Puterile care există sunt rânduite de Dumnezeu. Cu toate acestea, puterea nu este dată pentru a fi folosită așa cum a fost folosită de Ahasveros, pentru a satisface patimile păcătoase. Probabil că atunci când s-a trezit așezat pe tronul său, mândria inimii s-a ridicat odată cu măreția regatului său și sărbătoarea extravagantă cu cheltuieli imense, nu doar pentru a arăta bogățiile glorioase ale împărăției sale, pe care le moștenise de altfel, ci onoarea măreției sale. Aceasta o putem defini conform Bibliei ca fiind deșertăciunea deșertăciunilor, ca fiind slava deșartă, o afecțiune a fastului fără rost, fără niciun rost.